Salutări, dragi colegi! În acest video vreau să vă arăt cum se plasează o comandă de produse cu livrare la regiuni prin curier. Iată, am intrat în cabinet la consultant. Apăsăm pe coșuleț jos ca să adăugăm produse. Iată, jos avem o căsuță, așa o muleț, iată la mijloc avem așa o sacoșă. Apăsăm acolo, asta e corzinul. Intrăm aici și iată aici unde scrie băstră zakaz pe codul producta. Vedeți? Apăsăm și adăugăm produsele pe care le dorim să le comandăm. Eu produsele deja le-am adăugat. Vă arăt printr-un exemplu cum se adaugă încă un produs. Iată, mai am ultimul 37, 7, 38. Iată ce scrie ce fel de produs. Pomadă для... Так. Угу. Iată ce se добавить. Apăsăm добавить. Для bровей. Iată, s-a adăugat și vedem produsele. Iată ce jos scrie suma la produsele voastre, 917 lei. Mai departe apăsăm Dalie. Iată ce vă apar oferte, doar online produse care le puteți lua. Iată oferta asta cu masca Novici, produsele care sunt la reducere bombă, iarăși reduceri care le puteți vedea doar în cabinet. Dacă nu avem nevoie de nimic, noi ne ducem mai departe, apăsăm Dalie. Iată, am ajuns la livrare. Aici ne arată produsul care lipsește. Iată, le putem să... Nu putem scoate, pur și simplu arată că lipsește. Mai departe, ca să alegeți voi produs în loc de livrare, puteți apăsați aici văbră product. Iată ce alegeți produsul de care aveți nevoie și atunci livrarea voastră o să fie gratuită. Dacă nu avem nevoie, ieșim de aici și aici alegem livrarea. Dar mai întâi eu vreau să mă uit ce produse am în coș. Da, să vedem cum, iată aici arată 18 produse avem. Cât avem de achitat, da? Consultantul are de achitat 1775 de lei, de pe cont s-a luat 888 de lei și are de achitat doar 917 lei. Aici arată cât salariu are consultantul. Mai departe, ne coborâm mai jos la livrare. Iată aici avem două variante. Получить в пункте выдачи СПО, da, și доставка на дом, доставка почта. Iată aici noi alegem, punem punctulețul și noi apăsăm așa. Apăsăm pe punctuleț, nu punctuleț, pe plusulețul de sus în partea dreaptă. Și scriem aici, îndeplinim spațiile. Indexul. MD 37 28. Iată ne-a apărut românești. A apărut, s-au completat spațiile, satul, orașul. Vedeți, automat. Aici trebuie să scriem strada. Cine nu are stradă, scriem, eu scriu satul. Iarăși îl scriu. Românești. Apăsăm OK. Și noi, iată, alegem sau Poșta Moldovei sau regiuni livrare prin curier. Eu apăs regiuni livrare prin curier, pentru că eu nu vreau să duc comanda mea la Poșta Moldovei, dar vreau să duc e prin curier. Iată, avem de achitat 30 de lei, tot corect. Iată adresa și apăsăm Dalie. Aici ne apar iar să alegem ceva în loc de livrare. Eu pun că я отказываюсь. Mai departe, Dalie.
Iată, verificăm livrarea. Доставка на дом, доставка почтой постамată. Noi am ales regiuni, livrare prin curier. Și iată adresa românești, cu indexul lăsat, numărul de telefon. Mai departe, iată aici ai scris câte produse aveți în coș. Și iată, voi puteți să verificați. Так. Ducem mai departe. Tot corect. Mai departe. Am verificat. Și la urmă trebuie să salvăm comanda. Iată. Закончить. Asta înseamnă noi salvăm. Acum trebuie să fie spasiba za vaș zakaz. Iată, a apărut spasiba za vaș zakaz. Și atunci puteți să vedeți, verificați are livrarea, regiune livrare prin curier, cât are de achitat persoana. Dacă ceva nu corect ați făcut, iată ce este atmenit zakaz. Puteți să refuzați de această comandă, să o faceți corect încă o dată. Mulțumesc tuturor!